Evoluțion apartamente inteligente. Adică știu tabla mulțirii sau cum? Ia să vedem. Ia, 123 ori 254. No. 31.242. Bună ziua! Tu de acu ești? Cine ești? Sunt Evo RQ22 BL1. Evo de la Evolution Apartments. R de la Renania Imo, constructorul cartierelor Bella Villa, Cireșica 1 și 2 și cartierul Cogălnicianu. Q de la Quality, calitate. 22 de la anul începerii construcției și BL1 de la blocul aflat acum în construcție, care va fi terminat anul acesta 2023. Cu cine am plăcerea? Tu, Evo, Eva, eu Adam Mescu. Una alta, Rachiu, 57, tot la bloc. Încântată! Haideți să vă explic proiectul. Ai un Rachiu?